Există afirmații care nu vin doar din credință, ci din confruntarea directă cu realitatea fizică a lumii. Henry Sheffer, unul dintre cei mai citați chimiști ai lumii, spunea: în ciuda unei logici evidente, unii atei continuă să pretindă, indiferent de constrângerile antropice, că universul și viața umană s-au format prin hazard. Am încheiat citatul. Și totuși, ce este această logică evidentă la care face trimitere Sheffer? Este în esență o observație simplă. Trăim într-un univers în care condițiile sunt reglate cu o precizie amețitoare pentru ca viața să poată exista. Nu oricare viață, viața așa cum o cunoaștem, conștiința, rațiunea, umanitatea. Iar această adaptare nu este una generică, ci una punct cu punct, constantă cu constantă, echilibru cu echilibru. Condițiile antropice nu sunt o poezie metafizică, ele sunt fapte științifice. Dacă gravitația ar fi ușor mai puternică, stelele ar arde prea repede. Dacă ar fi puțin mai slabă, ele nu s-ar forma deloc. Dacă forța nucleară tare ar fi mai intensă, atomii s-ar lipi haotic. Dacă ar fi mai slabă, n-ar exista niciunul. Toate acestea sunt detalii, da, dar detalii dintr-un manual de viață. Totul pare acordat, nu doar la întâmplare, ci pentru a permite nașterea unei lumi locuibile, a unei lumi care gândește. Și totuși, unii se încăpățânează să vadă în această uimitoare coregrafie cosmică doar produsul unui aruncat de zaruri. Milioane de constante și echilibre care au nimerit perfect din pur noroc. O tombolă divină fără nimeni care să o tragă. Dar aici se rupe firul rațional, pentru că tocmai ceea ce în mod normal ar trezi mirarea și ar deschide întrebarea este ignorat în virtutea unei dogme inverse. Hazardul, ridicat la rang de principiu absolut, devine Dumnezeul negativ al unei gândiri care nu mai vrea să caute sens, ci doar să închidă ochii. Nu e nevoie de credință oarbă pentru a vedea că ordinea presupune intenție. E nevoie, în schimb, de o credință foarte oarbă pentru a vedea o ordine atât de complexă și a spune: nimeni n-a făcut-o. Henry Sheffer nu e singurul care se miră. Din ce în ce mai mulți oameni de știință, chiar și cei fără o convingere religioasă explicită, recunosc că finețea acestor reglaje nu poate fi ignorată. Nu se cere acceptarea unei religii, se cere doar curajul de a vedea ceea ce este în fața ochilor. La finalul zilei, nu ești forțat să spui că Dumnezeu există, dar ești obligat moral și rațional să recunoști că explicația "s-a întâmplat pur și simplu" nu mai ține. A devenit paradoxal cea mai antiștiințifică dintre explicații. Căci știința pornește de la întrebări, nu de la fugă de răspunsuri. Poate că întrebarea corectă nu este "a existat un scop?", ci cât de departe suntem dispuși să ne mințim pentru a fugi de ideea unui scop. Și poate că în universul acesta echilibrat, cu o finețe de bijutier, cu legi care par scrise pentru a susține viața, nu hazardul este miracolul, ci faptul că în ciuda a tot, încă ne prefacem că nu vedem semnătura.